Rezolvarea subiectului 2 de la examenul de bacalaureat sesiunea august 2023, specializarea MATEIF. Exercițiul 1. Se consideră matricea A de X, unde X este un număr real. A. Arătați că determinant de A de 1 egal cu 0. Deci, determinant de A de 1 egal cu determinantul matricii A de X, în care în loc de X avem 1. Deci 1, 1, 1, 1, 1, 1, minus 1, minus 1, minus 1. După cum se observă, acest determinant are 3 coloane egale, deci înseamnă că este 0. Puteți să-l și calculați sau puteți să scrieți acest lucru, să justificați de ce e 0. Deci, dacă îl calculăm, avem, folosesc regula triunghiului, 1 ori 1 ori minus 1, minus 1, plus 1 ori minus 1 ori 1, minus 1, plus minus 1 ori 1 ori 1, deci minus 1. Minus 1 ori 1 ori 1, deci minus 1, adică plus 1, minus 1 ori minus 1 ori 1, deci minus 1 plus 1, minus 1 ori 1 ori minus 1, deci minus 1 plus 1. E egal cu 0. B. B. Arătați că A de X ori A de Y minus A de XY egal cu X plus Y minus 2 ori A de 0 pentru orice numere reale X și Y. Deci, A de X ori A de Y minus A de XY este egal cu A de X este X, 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 1x1 minus 1 minus X minus 1. Înmulțită cu matricea Y, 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 1y1 minus 1 minus Y minus 1. Minus matricea A de XY, adică XY, XY, XY. 1xy1 minus 1 minus xy minus 1 egal cu. Deci, prima linie, prima coloană, xy, x minus x, deci xy. Prima linie, a doua coloană, xy, xy minus xy, deci tot xy. A treia coloană este egală cu prima coloană, deci tot xy. A doua linie, prima coloană, y, x minus 1, deci x plus y minus 1. A doua linie, a doua coloană, y, xy minus y, deci xy. A doua linie, a treia coloană la fel cu prima, deci tot x plus y minus 1. A treia linie, prima coloană, minus y, minus x, minus 1 minus 1 plus 1, deci minus x minus y plus 1. A treia linie, a doua coloană, minus y, minus xy, minus 1 minus y plus y, deci minus xy. Și a treia linie, a treia coloană e la fel cu prima, deci avem minus x minus y plus 1. Minus xy, xy, xy. 1, xy, 1. Minus 1, minus xy, minus 1. Egal cu, deci, xy minus xy, 0. 0, 0. X plus y minus 1, minus 1, x plus y minus 2. Xy minus xy, 0. Și aici la fel avem x plus y minus 2. Minus x minus y plus 1, minus minus 1, adică plus 1, minus x minus y plus 2. Minus xy minus minus xy, 0. Și la fel aici avem minus x minus y plus 2. Egal cu, aici dau pe minus 1 factor comun pe ultimul rând, deci 0, 0, 0. X plus y minus 2, 0,
x plus y minus 2. Minus x plus y minus 2, 0, minus x plus y minus 2. Egal cu, acum pot să scot în fața matricei pe x plus y minus 2. Deci, pe lângă 0, 0, 0, 1, 0, 1, minus 1, 0, minus 1. Acum să vedem matricea A de 0. Deci A de 0 este egal cu 0, 0, 0, 1, 0, 1, minus 1, 0, minus 1. Deci, de aici rezultă că A de x ori A de y minus A de xy este egal cu x plus y minus 2 ori A de 0 ori care ar fi xy numere reale. Determinați numere reale x și y pentru care a de minus 1 ori a de 3 ori a de x egal cu a de y. Pentru a calcula acest produs, întâi voi aplica formula de la B pentru a de minus 1 ori a de 3. Deci, din B avem a de minus 1 ori a de 3 minus a de minus 1 ori 3, adică a de minus 3, este egal cu minus 1 plus 3 minus 2. Deci în loc de x avem minus 1, în loc de y 3. Ori a de 0. Aici avem minus 1 minus 2, minus 3 plus 3, 0. Deci rezultă că a de minus 1 ori a de 3 este egal cu a de minus 3. Deci înseamnă că vom avea a de minus 1 ori a de 3 ori a de x egal cu a de y este echivalent cu a de minus 3 ori a de x egal cu a de y. Acum calculez la fel folosind b pe a de minus 3 ori a de x. Deci din b a de minus 3 ori a de x minus a de minus 3 ori x e minus 3x este egal cu minus 3 plus x minus 2 ori a de 0. Echivalent cu a de minus 3 ori a de x este egal cu a de minus 3x plus x minus 5 ori a de 0. Deci rezultă că a de minus 3 ori a de x este egal cu, deci a de minus 3x. Deci în loc de x avem minus 3x. Minus 3x, minus 3x, minus 3x. 1 minus 3x, 1, minus 1, 3x, minus 1. Plus x minus 5 ori a de 0, adică 0, 0, 0, 1, 0, 1, minus 1, 0, minus 1. Este egal cu, și avem minus 3x plus x minus 5 ori 0, deci minus 3x. La fel aici, minus 3x, minus 3x. 1 plus x minus 5 ori 1, deci 1 plus x minus 5, x minus 4. Minus 3x plus 0, minus 3x. Și aici, din nou, x minus 4. Minus 1 plus x minus 5 ori minus 1. Deci, minus 1 minus x plus 5. Deci, 4 minus x. 3x și la fel 4 minus x. Deci, notez aici cu 1, aplicăm 1. Rezultă că avem minus 3x, minus 3x, minus 3x, x minus 4, minus 3x, x minus 4,
4 minus x, 3x. 4 minus x este egal cu a de y. A de y va fi y, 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 1, y1, minus 1, minus y, minus 1. Echivalent cu. Deci, două matrice sunt egale dacă elementele corespunzătoare sunt egale. Deci, minus 3x egal cu y. Aici obținem același lucru. Apoi, x minus 4 egal cu 1. Apoi, 4 minus x egal cu minus 1. 3x egal cu minus y. Ecuațiile 1 și 4 sunt echivalente, de asemenea, ecuațiile 2 și 3. Deci păstrez doar 2, echivalentul. Minus 3x egal cu y și x minus 4 egal cu 1. Echivalentul. Obținem x egal cu 1 plus 4, adică 5, și y egal cu minus 3 ori 5, minus 15. Exercițiul 2. Se consideră polinomul f egal cu x la a patra plus x la a treia minus 8x la a doua plus 3mx plus m, unde m este un număr real. Pentru m egal cu 2, arătați că f de 1 egal cu 3. Deci avem f de x egal cu x la a patra plus 2x la a treia minus 8x la a doua plus 3mx plus m, funcția polinomială atașată polinomului f. Dacă m egal cu 2, rezultă f de x este egal cu x la a patra plus 2x la a treia minus 8x la a doua plus 3 ori 2, 6x plus 2. Și atunci rezultă că f de 1 este egal cu 1 la a patra plus 2 ori 1 la a treia minus 8 ori 1 la a doua plus 6 ori 1 plus 2. Adică egal cu 1 plus 2 minus 8 plus 6 plus 2, care ne dă 6 plus 2, 8 se reduce cu minus 8 și rămâne 3. B. Pentru m egal cu 0, determinați rădăcinile polinomului f. Deci, m egal cu 0 rezultă polinomul f este de forma x la a patra plus 2x la a treia minus 8x la a doua. Apoi avem 0. Deci, egal cu, dau factor comun pe x la a doua, pe lângă x la a doua minus 2x minus 8. Aici putem să scriem pe minus 2 ca minus 4 plus 2. Deci, egal cu x la a doua pe lângă x la a doua minus 4x plus 2x minus 8. Egal cu x la a doua pe lângă, și aici grupez primii doi termeni, dau factor comun pe x și o să rămână x pe lângă x minus 4 și aici dau factor comun între ultimii doi termeni pe 2. Deci, x pe lângă x minus 4 plus 2 pe lângă x minus 4 este egal cu x la a doua, acum da factor comun pe x minus 4 pe lângă x plus 2. Deci acesta este polinomul și avem f de x egal cu 0, dacă și numai dacă x la a doua pe lângă x minus 4 pe lângă x plus 2 egal cu 0, echivalent cu x la a doua egal cu 0 sau x minus 4 egal cu 0 sau
x plus 2 egal cu 0. Echivalent cu x egal cu 0, soluție dublă, sau x egal cu 4 sau x egal cu minus 2. Deci, rădăcinile polinomului sunt x1 egal cu x2 egal cu 0, x3 egal cu 4 și x4 egal cu minus 2. C. Determinați numărul rațional m pentru care polinomul f are rădăcina x1 egal cu 1 plus radical din 3. Deci, m aparține mulțimii numerelor raționale. Deci înseamnă că, în acest caz, polinomul f va avea coeficienții numere raționale. Deci, x1 egal cu 1 plus radical din 3, rădăcina a polinomului f, rezultă că și x2 egal cu 1 minus radical din 3 este rădăcina a polinomului f. Și avem x1 plus x2 este egal cu 1 plus radical din 3 plus 1 minus radical din 3, adică egal cu 2, iar x1 ori x2 este egal cu 1 plus radical din 3 pe lângă 1 minus radical din 3 este egal cu, aici avem formula de diferențe de pătrate, deci 1 la a doua minus radical din 3 la a doua, adică 1 minus 3 egal cu minus 2. Scriu relațiile lui Viet și voi folosi doar relațiile 1, 2 și 4, deci le scriu doar pe acestea. Și avem x1 plus x2 plus x3 plus x4 egal cu minus b supra, adică minus 2 supra 1 minus 2, x1, x2 plus x1, x3 plus x1, x4 plus x2, x3 plus x2, x4 plus x3, x4 este egal cu c supra, adică minus 8 supra 1, minus 8. Și a patra relație, x1, x2, x3, x4 este egal cu e supra a, adică n. Unde x3 și x4 sunt celelalte două rădăcini ale polinomului f. Echivalent cu și avem x1 plus x2 este egal cu 2. Deci 2 plus x3 plus x4 egal cu minus 2. Aici x1 ori x2 este minus 2. Deci minus 2. Și aici dau factor comun între x1, x3 și x2, x3 pe x3. Deci plus x3 pe lângă x1 plus x2, iar între acești doi termeni, x1, x4 și x2, x4, dau factor comun pe x4. Deci plus x4 pe lângă x1 plus x2 și mai rămâne x3, x4. Deci plus x3, x4 egal cu minus 8. Și aici avem x1 ori x2 este minus 2, deci minus 2 x3, x4 egal cu m.
echivalent cu, aici obținem x3 plus x4 egal cu minus 2, adică minus 4. Aici dau factor comun pe x1 plus x2 și avem x1 plus x2 pe lângă x3 plus x4 plus x3 x4 minus 8 plus 2 egal cu minus 6. Iar ultima ecuație rămâne la fel, deci m egal cu minus 2x3 x4. Echivalent cu x3 plus x4 egal cu minus 4. Înlocuiesc aici și avem x1 plus x2 este 2. Deci avem 2 ori x3 plus x4 este minus 4 plus x3 x4 egal cu minus 6. Și m egal cu minus 2 x3 x4. Echivalent cu x3 plus x4 egal cu minus 4 și de aici obținem x3 x4 egal cu, deci aici avem minus 8, minus 6 plus 8, 2, deci cu 2. Și deci înseamnă că m egal cu minus 2 ori 2, adică minus 4. Deci avem m egal cu minus 4 este un număr rațional, deci convine.